Salutare fraților! Urmează încă un video extraordinar de important pentru viitorul umanității, așa că eu vă invit să vă așezați cât mai confortabil și să urmăriți cu mare atenție ceea ce urmează. Eu v-am explicat deja în unele din videourile trecute mai multe despre ce ne trebuie pentru a putea spera la un nivel avansat de civilizație, iar acum vom merge și mai departe în direcția asta și vă voi vorbi despre încă un subiect destul de ignorat în general de societate, lucru care se întâmplă din păcate cu mai tot ceea ce este important cu adevărat pentru progresul și bunăstarea noastră. Este vorba despre suprapopulare și despre gravele implicații și efecte ale acesteia atunci când ea vine la pachet cu obsesia profitului și prin orice mijloace, obsesia adusă de capitalism. În orice societate, viața este susținută și menținută atâta timp cât există îndeajunse energie, hrană, apă, materiale de bază sau servicii indispensabile, toate raportate la numărul de locuitori. E un sistem matematic până la urmă, un sistem care trebuie menținut în echilibru dacă se dorește supraviețuirea și continuitatea sa. Pentru a se înțelege și mai bine ce spun aici, haideți să facem o analogie cu natura și cu felul în care aceasta a dăinuit de atâta timp, păstrându-și forma și funcționând la aceiași parametri, mereu în echilibru și armonie, ca și cum ar fi un sistem perfect, care are niște mecanisme foarte avansate de autoreglare. Noi îl numim și ecosistem, acesta fiind o dovadă extraordinară de sustenabilitate naturală. Deși multe viețuitoare supraviețuiesc prin uciderea și consumarea altor specii, se păstrează întotdeauna acest echilibru. Dacă o specie precum, să spunem, cea a leilor ajunge să se înmulțească prea mult, asta va însemna o nevoie mai mare de hrană, deci mai multe antilope, zebre, bivoli sau mistreți pentru a le permite să se înmulțească. Dar cum cele enumerate înainte nu vor fi de ajuns pentru populația crescândă de lei, aceștia vor începe să moară de foame, de sete sau de diferite boli care au legătură tot cu hrana insuficientă. Iar în felul acesta, situația se va reechilibra. Este aceeași poveste pentru toate speciile de animale sau chiar și pentru plante și vorbim aici de multe milioane de specii. Oamenii se pare că au ignorat această stare de fapt, ei începând să distrugă natura și animalele în ultimele câteva zeci de ani, uitând în același timp că noi nu putem supraviețui fără natură, dar că inversul este adevărat și anume că natura poate merge mai departe fără noi încă 1.000.000 de ani de acum încolo. Deci, ce au făcut mai exact oamenii în ultimele decenii? Ei bine, au exploatat și distrus porțiuni mari ale naturii, în care includem mulți copaci care asigură oxigenul atât de necesar nouă, au exterminat milioane de specii de animale și plante, au poluat râuri și oceane, toate în numele profitului și al capitalismului în principal. Ei au făcut tot ceea ce au putut pentru a păstra un profit cât mai mare pentru ei, deși orice om întreg la minte își poate da seama că prin distrugerea naturii și a animalelor e ca și cum ți-ai tăia singur creaca de sub picioare. Ei au păstrat cam aceleași moduri de a crea energia, aici putând o include mai ales pe cea creată din petrol, cărbuni sau gaze naturale, iar cea nucleară și-a arătat deja efectele foarte periculoase în cazuri precum Cernobâl sau Fukushima. De multe zeci de ani, mai nimic nu s-a schimbat, iar așa zisa energie verde sau curată nu este decât o mare minciună, după cum a fost arătat în amplul documentar realizat foarte de curând de către cunoscutul regizor american Michael Moore și intitulat Planet of Humans sau Planeta Oamenilor, și aveți link în descriere, în care acesta arată că noi am rămas la aceleași metode primitive de a crea energia și că nu se dorește a se descoperi o metodă mai avansată și deci mult mai ieftină de producerea ei, fiindcă asta ar însemna un profit mult mai mic pentru cei care ne conduc lumea până la urmă. Documentarul arată că acești oameni au acaparat și așa zisa energie verde, de pe urma căreia obțin un profit uriaș, tot în detrimentul ecosistemului și al omului de rând. În același timp,
Foarte puține fonduri sunt alocate cercetării noilor tehnologii în general și întotdeauna o grămadă de fonduri sunt alocate armatelor și războiului, spre exemplu. Este întotdeauna vorba despre același lucru în această ecuație. Se investește mult numai în lucrurile care asigură monopolul marilor baștani, monopol care le va asigura doar lor un control și un profit maxim. În același timp se investește foarte puțin în tehnologiile avansate care arată că ar putea fi profitabile și benefice tuturor, aproape în mod gratuit sau total gratuit în cele din urmă. Iar cei care conduc lumea vor face tot ce pot pentru a evita asta, iar asta înseamnă că noi suntem conduși de niște indivizi însetați doar de bani și putere și plini de lăcomie. Vorbind acum de tehnologiile avansate, cu numai 3 ani și jumătate în urmă, oamenii de știință au descoperit o nouă și revoluționară formă de energie, hidrogenul solid, care promite o schimbare profundă a societății, dar nu e așa că nu ați fost informat de asta de 10 ori pe zi la TV, așa cum se întâmplă cu știrile legate de coronavirus sau de posibile războaie, nu? De fapt, nu ați fost informați mai deloc despre asta. Vorbind acum despre hidrogenul solid, în anul 2005, Rael, liderul mișcării raeliene internaționale și cel mai important om de pe Terra pentru mine, a spus următoarele, citez: hidrogenul este sursa de energie folosită pe planeta creatorilor noștri, Elohim, dar nu hidrogenul așa cum îl avem aici, este hidrogenul solid. Va fi descoperit de oamenii noștri de știință în curând. Și l-am descoperit, nu-i așa? Veți găsi în descriere niște linkuri despre asta. Acum, revenind la subiectul nostru principal, lucrurile se agravează pe zi ce trece. Populația Terei a crescut de la 4 miliarde în anii 70 la aproape 8 miliarde acum. În tot acest timp, noi nu ne-am schimbat mai deloc modul de operare, nici sursele de energie, distrugând în continuare milioane de specii de viețuitoare, poluând mediul și uitând că Pământul are resurse finite, dar făcând toate astea în continuare doar în numele profitului și din lăcomie. Oameni buni, toate lucrurile explicate înainte nu pot duce în cele din urmă decât la un colaps major din toate punctele de vedere, economic, financiar, alimentar și în cele din urmă către un posibil război între marile puteri, război care riscă să extermine întreaga viață de pe Terra. Oameni buni, trebuie să vă ridicați în picioare și să luați atitudine. Dacă veți continua să votați pentru același sistem care îi servește pe cei bogați și nu pe omul de rând, colapsul total va fi garantat 100% și veți merita să suferiți din cauza asta. Da, o veți merita cu vârf și îndesat. Și ca să fac lucrurile și mai interesante și deranjante pentru unii, am să vă citesc în continuare niște sfaturi oferite în mesajul final adresat umanității de către Elohim, părinții noștri umani din Biblie, sfaturi care au mare legătură cu acest video și care ne-au fost trimise acum mai bine de 46 de ani. Iată ce s-a întâmplat în timpul conversației dintre Rael și liderul Elohimilor, Yahweh sau Jehova, din Biblie. Mi-ați spus că sunteți nemuritori într-un fel. Cum preveniți suprapopularea? Această problemă va apărea evident foarte rapid și pe Terra. Pentru a o rezolva, și trebuie să o rezolvați imediat pentru că deja sunteți suficient de numeroși, trebuie să stimulați contracepția și să instaurați legi stricte care să le permită femeilor să aibă cel mult 2 copii. Dacă fiecare cuplu nu face decât 2 copii, populația va ajunge la un punct în care nu va mai crește. Vă vom urmări pentru a vedea cum vă veți ocupa și de problema asta. Va fi încă un test al inteligenței voastre, care ne va ajuta să ne dăm seama dacă meritați moștenirea noastră. Această soluție pe care o ofer acum este pentru omenirea actuală, unde oamenii trăiesc doar 75 de ani în medie. Problema este diferită pentru noi. Noi nu suntem toți veșnici, dar putem să trăim de 10 ori mai mult decât voi, mulțumită unei mici ajustări chirurgicale, care are ca rezultat pomul vieții din Biblie. Avem copii și aplicăm regula pe care tocmai ți-am explicat-o. 2 părinți, 2 copii.
iar asta ne menține populația constantă. Cât de mulți sunteți acolo? Avem o populație de aproximativ 7 miliarde. Chiar trăiți de 10 ori mai mult decât noi? Corpul nostru trăiește în medie de 10 ori mai mult decât al vostru. La fel ca și primii oameni din Biblie, asta înseamnă între 750 și 1200 de ani. Dar mintea noastră, adevărata personalitate, poate fi cu adevărat nemuritoare. Totuși, cu scopul de a limita creșterea populației, doar geniile au dreptul la eternitate. Liderul Elohimilor, Yahweh, a mai spus și următoarele cu o altă ocazie. Omenirea ajunge acum la un punct de răscruce în istoria sa și viitorul ei depinde doar de ea. Dacă vă puteți controla agresivitatea între voi și înspre mediul vostru înconjurător, atunci veți atinge o epocă de aur a civilizației interplanetare în care fericirea universală și realizarea vor fi posibile. Dacă, pe de altă parte, civilizația voastră va da frâu liber violenței, atunci ea se va autodistruge, fie într-un fel direct, fie indirect. Nici o problemă științifică sau tehnică nu este insurmontabilă pentru geniile umane, atâta timp cât geniile umane controlează lumea. Dar cineva cu un creier deficient poate amenința pacea mondială, la fel cum o persoană genială poate aduce fericirea mondială. Cu cât veți stabili mai repede geniocrația, cu atât mai repede veți anula posibilitatea unui cataclism distrugător cauzat de oameni a căror minte nu este foarte evoluată. Destul de clar, nu? În descriere veți găsi și linkul de pe care puteți descărca gratuit mesajul final de la Elohim, în care veți putea descoperi niște lucruri extraordinare. Acum, la final, dacă nu vă supărați, voi oferi și eu niște sfaturi foarte simple și directe, transmise toate cu intenția de a ne îndrepta către o lume de vis și nu către distrugerea totală. Punctul 1. Fiți cât mai buni și mai corecți cu celelalte ființe umane care sunt frații și surorile voastre, indiferent de rasă, religie, orientare sexuală sau orice altceva. Nu mai votați pentru actualul sistem, în special pentru așa zisa democrație, care nu este decât o mare minciună. Strângeți-vă și inițiați proteste cât mai majore împotriva actualului sistem. Nu este așa de greu și nu costă nici bani, așa cum se întâmplă atunci când mergeți cu zecile de mii la un meci de fotbal sau fotbal american, de exemplu. Adunați-vă și puneți-vă mințile împreună pentru a crea un nou sistem de guvernare. Dacă nu aveți o idee mai bună, puteți merge pe calea geniocrației sau a paradismului și veți găsi pe canalul meu un alt video care explică destul de clar acest nou sistem. Și în cele din urmă, faceți copii cât mai puțini. Cine face mai mult de 2 copii acum săvârșește o crimă împotriva umanității, iar cei care fac mai puțin de 2 sau niciun copil, iar aici mă includ și pe mine, ajută la scăderea populației de care avem nevoie acum ca de aer. Suntem deja aproape 8 miliarde oameni buni. 8 miliarde cu o tehnologie încă primitivă. Și asta în condițiile în care foarte avansată civilizație a celor care ne-au creat, în aceasta există doar aproximativ 7 miliarde de oameni. Dacă nu facem lucrurile acestea, va fi foarte rău pentru noi toți. Așa că haideți să ne trezim și să fim activi până când nu vom deveni radioactivi. Dacă v-a plăcut acest video, puteți da un share sau un subscribe și click pe clopoțel, iar dacă faceți asta, înseamnă că ați făcut primul pas în direcția paradisului, iar eu vă felicit. Apoi ne vedem în viitorul video în care vă vorbi despre încă un subiect foarte interesant și important pentru noi toți. Toate cele bune!